Salutare tuturor, dar am facecam-ul și trebuie să-l închid. Bun. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod și astăzi vom posta Critical Ops. Și nu uitați să apăsați butonașul de like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Și haideți să începem. Am o problemă la conectare. Că nu merge tu chiar atât de bine. Parcă n-aș avea chef de posta, dar n-am mai postat de atâta vreme, trebuie. Băgăm un deathmatch. Mi-a picat harta cargo. Cea mai oribilă hartă care poate să-mi pice mie. Cea mai oribilă. Nu-mi place deloc cargo. Cea mai proastă hartă care nu am jucat vreodată. Mai cam shotgun-ul. M-am mai jucat azi. Și da, că nu am televizor în casă pentru că trebuie să zugrăvim, că nu mai zugrăvim de 2 ani, că de 10 ani, pentru că nu știu de ce, că am asta la bunic și de 10 ani de când s-au căsătorit părinții mei, că nu mai zugrăvi și n-am ce să fac și am voie pe telefon cât vreau. La un moment dat trebuie să mănânc. Bunica mea cu sora mea mai mică de 2 ani trebuie să meargă la culcare. Bine, 3 chiar, aproape 2 luni și face 3 și na, să mănânc și după mă pot. Player. Hai să ne luăm un P90 și noi, că ce să fac eu cu shotgun-ul pe harta asta, nu-i bun deloc shotgun-ul, numai de la apropiere. În toate arțile nu-i bun de la apropiere. Sau nu. Ce bun șacau și am și misiune. V-am zis eu că nu-mi place deloc harta asta și niciodată nu o să-mi placă. Bine, o să mă joc. Să mă las și eu de joc la un moment dat, dar nu o să mă joc toată viața până la bătrânețe. Că am toate skin-urile pe armă, o să joc toate hărțile. Bine, nu joc toate hărțile numai o lună. Chiar dacă le-am jucat pe toate. Bum, double kill. Am făcut 2 kill. Ce zic? Și avem misiune să fac double kill în 3 secunde și am făcut acum double kill într-o secundă, frate. Și mai puțin. Uite că mi-au pe 90, m-am supărat. S-a supărat teroristul, teroristul, polițistul, garda. S-a supărat de la gardă. Trebuie să-i rupem pe 90, facem bucățele. Ui, pe 90. Toată lumea joacă cu P90. O joacă cu P90 cu AK. Una P90 și AK pe jos. Ce mai multe P90. Vă vrut să-mi dea cuțit. Mai trebuie să luăm ca să schimbe. Hai, cam să-mi la cap. Și-a murit. Supărat teroriștii. Hai că s-au supărat. Uitați-vă la scor. 82 de kill-uri au făcut ei. Și noi 4 kill. Bine, 44 mă. Bine. Niciunul. 4 fază. Stacy de
Da, voi n-ați văzut că eu am tras în el și l-am omorât. Uite, mă, băiețelul. Aici. Băiețelul. Băiețelul, vaile. Bucuria, bucuria. Bucuria, bucuria. Ha, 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 ha. Ho, ho, ho. What? What? Cum? Ce pistolaș am. Și uite ce cuțitaș am. Cu cuțitașul își bat counter kill. Acolo. Până cu cuțitul și îl bat pe ăsta cu pe 90. Hai că îi bat, că vin 100 și mai vin 2, 3 și mă rup de... nu mă văd. Cât e scorul? 3 la 63 de kiluri noi și ei 106. Bine, asta ce ești? De nu l-am rupt, uitați-vă. Toate glanțele le-am tras în cap. Disconnected. Bă, dar nu m-am disconnected. Are digger, boss. Ha, mare headshot. Trebuie să localizez toate lucrurile. Pigeon. Migon. Hai că într-un minut se termină și meciul. Am văzut de la Mobizan. Scrie acolo în stânga. Mobizan, cât am filmat. Am mai filmat un meci și cred că avem multe de video. Până pică hit. Aia hit. Până atunci. Dacă nu-mi pică deloc, direct 2 ori filmez. Dacă nu-mi pică. Că se trezește sora mea și mine și face mare tărăboi aici. Nu filma și un video, nu știu. De ea! Doamne! Aoleu, vai leu. Noturi. Îți mulțumit. Breach. Am pierdut. Hai că câștigăm meciul ăsta. Vă promit. Vă promit, guys, că o să câștig meciul acesta. O să facem acum. Vă promit eu. Dacă și pică hit, dacă nu, nu vă promit. Chiar dacă nu pică hit. Vă întrebați ce sună așa. Mă plictisesc eu că nu mă disconectid arată. Și fac ceva la plasă. Bun. No thanks. X. Loading. Play. Deathmatch. Hit. Asta vreau să se întâmple acum. Dacă nu... Hit. Poate ce s-a întâmplat, cum am zis eu, ați văzut? Loading. Play. Deathmatch. Hit. Deci eu v-am zis, dar voi nu ați crezut. Ho! Sniper Rifles. CVD. Costă uite cum trag numai. Stau uite aici și trag. Vezi nu ce e aici. Uite și tot timpul mai cu.
văd. Când-i văd, pac! Le-am tras una. Stacy Gashman, abonați-vă la Travis Scott, please. E cel mai tare cântăreț. Dați like la toate videourile lui. Credeam că eu sunt în echipă cu Colossul, cu polițiștii ăștia. Și eu nu trăgeam în ei. Mă așteptam să vină Brici. Da, s-a ascuns un polițist. Asta nu le... Da, ce să-i faci? Uite, și-am pistolul dacă mă supără cineva. Merg așa pe ei și rup cu pistolul. Că dacă le dai un headshot, îți morți. Uite. Pac! Pac! Pac, ce l-am rupt. Pac! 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 Am fugit, boss. Ai mare headshot, eu mi-am luat. Deci, mi-am luat headshot. Mi-am luat headshot. Cred. Eu-mi dat la puță. Bă, și n-au murit, bă! Trăgeam acum repede, dădeam mare headshot. Telefonul s-a auzit. Ui. Ce m-am speriat. Mi-o luat pe la spate, bă. Bă, mi-o luat pe la spate. E cum mă duc acum pe el. E rup mutra, e de țăran. No, că a murit. No, că m-a omorât. No scop! No scop! Ați văzut că știe băiatul să dea no scop. Păi așa fac ăia adevărat. Pac! Trag. Încarc. Spun luneta. În care trebuie să-l împuște. Dau aici ca să am timp să mă trag. Așa. Trag să... Nu-i bă, că m-o scos de pe hit. Du-te că mai dau meci. Nu scos de pe meci, să mor. Dead match. Hit iarăși, bă. Bun Dumnezeu cu mine. Mi-a pus hit, că m-a scos. Nu-i corect. Nu a fost corect cum m-a scos. Bun. Nu, 14. Perul ăsta. Disconnected și parcă văd că mă scoate, că fac o criză de nervi. Nu șterg canalul de YouTube. Le scoate odată. Nu să nu șterg. Vă rog frumos, este prietenul meu. Ia-l dă-mi ce am niște prieteni. Tot
dată pauză. Mi aleargă pe aici. Tot ai enervat aici. Bă, deci m-a speriat. Speriat. Uite ce rupem. Niciodată nu au bani cash. Eu am bani cash. Dar n-am card. Coalition wins.